Iată asta tot, apropo, e una din strategiile lor. A guvernării, că e că noi azi din loc de discutăm despre economie, despre toate prostiile care le fac ei și pas cu pas în groapă țară, și nu tot timpul ne dau teme ca noi să avem și vorbim, înțelegi? Blocul rătășițelor, ba îl creează, ba un pact, ba dolea. Gheorghe, cu părere de rău, eu cunosc și dumneavoastră, mai ales ca jurnalist, Gheorghe, au fost semnate în istoria, în cariera dumneavoastră de jurnalist, cred că ați auzit, știți, sau chiar ați vorbit și dumneavoastră despre sute de acorduri de colaborare între state. Spuneți-mi, vă rog, câte procente de ele astăzi sunt funcționale, domnul Gonț. Partidele care nu au ce promova în sectorul real a economiei, în modernizarea sistemului de sănătate, învățământ, partidele care vorbesc pe ce, pe ce, dar nu au făcut și nu fac nimic pentru a salva cultura în Republica Moldova. Toate aceste partide care n-au nimic, și tot timpul propun la oameni ori un vector, ori altul. Și trebuie să le spui ceva, doar am mai spus odată. Închipuți că mâine Republica Moldova a devenit membru UE și pe 3 luni de zile avem alegeri parlamentare. Spune-te, rog, și-a spui și partidul PAS, și nu doar partidul PAS, dar și ceilalți care strigă în gura mare că sunt și mai mari pro-europeni, oamenilor, ei nu mai iau și să le vândă, Gheorghe. Ia că așa e pricolul. Cum a zis o stălepă odată într-o emisiune la Singur, că te cer să iasă trupele rusești din Transnistria. Și o stălepă țimit să zis, că de închipuți-o că mâni ies. Care e mișcarea voastră următoare a Chișinăului? Crăsarci, când înțelegi? Adică, fix așa și aici. Eu astăzi mine mai terează. Căile ferate, compania de stat aeriană, ca să facem concurență la aceleași private. Înțelegi? Pe mine mă interesează astăzi toate proiectele ce sunt de infrastructură și tot know-how-ul care apare astăzi în statele care, într-adevăr, au progres și progres foarte mare. Eu din 2014 sunt doar cu vectorul dezvoltării naționale și o spun și altceva, că nimeni n-as ne iei pe noi nicăieri, nimeni n-as ne iei, vă spun eu. Nimeni n-as ne nicăieri, deoarece astăzi la noi e pur și simplu durdom. Spune-ne, în care domeniu sunt reforme? Toate campaniile electorale la noi, chiar și la locale, unde vectorul geopolitic în general n-are treabă. Și tot, că dacă îl votezi pe Dodon, ești cu Moscova, dacă votezi pe Maia Sandu, ești cu Europa, dar dacă îl votezi pe Mișa Ghimpa, ești cu Unirea, când astea sunt în general alegerile despre pavaj, despre sisteme, apedukte noi construite, reparate școli, grădinițe, terenuri de joacă, terenuri sportive. Și și acolo îi dau bătaie cu Taможенный Союз, cu Евросоюз. Nu te înțelegi? Deoarece, de asta și le spun oamenilor, gândiți-vă foarte bine și uitați-vă la cei care vor pretinde la următoarele alegeri. Și nu contează că sunt prezidențiale sau parlamentare sau când vor fi iarăși locale. Uitați-vă ce au făcut oamenii ăștia în viață.